Suceava, Vodă Ștefan, într-o zi de primăvară, cu boierii bătrâni ai țării și hatmanii treceau călări. Iată-n drum, pe o stradă strântă, ei pun mort în tâmpinară un sărac, nici lume în urmă, nici măcar făclii de ceară și nici plâns ca la îngropări. Un copil ducea o cruce și îngânând cântarea sfântă, după el bătrânul preot vine încet în sfântui port. Duc pe umeri 4 oameni un sicriu sărac și cântă. Ștefan își oprește calul și de milă se înspăimântă, cât de singur e acest mort. El descalecă și-a zvârle straiul ce de argint străluce. Unui paș el lasă calul și s-apropie grăbit de sicriu și urmând sicriul, umilit își face cruce și purtând în mână coiful, după mort încet se duce, ca după un amic iubit. Sfetnicii și oștenii țării stau mirați și n-au putere să înțeleagă cine-i mortul cel necunoscut ca viu. Văd în capul gol pe Ștefan și zdrobit ca de o durere, își descoperă și ei capul și s-apropie în tăcere și se duc după sicriu. Și cu guri fără de răsuflet stă mulțimea întâmpinată de acest mort urmat de vodă și de curtea sa pe drum. Nici ei nu înțeleg convoiul, dar pornesc cu el deodată și mulțimii mereu s-adună spre mulțimea adunată, neștiind de ce și cum. Și pe stradele Sucevei, înnorate acum de jale, doborturi fără nume se strecoară lungul șir de popor, de domni și sfetnici și de oșteni geni albe sale. Pe cunoscut din lume îl petrece o lume în cale spre mormântul strâm și jalnic dintr-un colț de cimitir. Și de sutra de Ștefan, cu boieri și lancotoară, ia sichilul și ne-așează de pânine și bornuhet. Vânsușet prinsând pochina, cum ați trăi, nu-i ce-ți doboră. Corpul în pământ el însuși, peste-n gol le tăia moră, vârgă-o vârne spre pământ. Spre popor apoi se întoarce, de-ați veni aici cu mine. Întrebați ce mort e în groapă, prietenor, dușman al meu. Om a fost și-n ceasul morții noi să dăm ce se cuvine omului, iar unde merge sufletul-i găsească bine și să-l ierte Dumnezeu. Și-n genunchi se roagă Ștefan, iar poporul întreg rostește în genunchi un tat
Tatăl nostru și e sfânt murmurul lor. Astfel codri și cântă psalmii când frunzișul se clătește, iar deasupra lor în aer